Asta e faza, că nu... Deci în continuare, da? Vreau ca să fiți, nu mai stai, da? Mă rog, Doamne, și pentru cea care de astăzi, Doamne, nu va fi soție, Doamne. Știu, Doamne, că nu am ales-o eu, Doamne, ci Tu ai ales-o pentru el. În acest moment, Tu mi-ai dus un sprijin. Iar eu te rog Tu să-L binecuvintezi, Doamne, și fă-L să mă spui vrednică de El. Tu ai ales-o pentru mine, Doamne, pentru că Tu ai știut, Doamne, ce am nevoie, Doamne. Ca să ne ajutăm pe care mântuirea amândoi. Ajută-ne, Doamne, ca în împărăția Ta să fim tot amândoi. Știu, Doamne, că sunt un vas slab și mi-ai dat o soție atât de minunată, Doamne, care m-a învățat atât de multe lucruri frumoase, Doamne. M-a învățat, Doamne, din cuvântul Tău, Doamne, din cântarea Ta, Doamne. Te rugăm, Doamne, ca căsnicia, Doamne, care m-a urmat să fie, Doamne, să fie clădită, Doamne, pe crucea Ta, Doamne. Tu, Doamne, să fii temelia familiei noastre, Doamne, și să ne ajuți, Doamne, în fiecare moment, Doamne, cât vor fi, Doamne, și clipe de încercare, Doamne, clipe de cercetare, Doamne. Te rugăm, Doamne, să fii alături de noi, Doamne, să nu întârzi, Doamne, răspunsul Tău, Doamne, căci avem, Doamne, nevoie de Tine, Doamne. Dumnezeu Tabita, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Domnul n-a luat pe Eva când la soțul i-a dat-o, nici din cap, nici din picioare, ci în coasta lui a luat-o. Căci el n-a vrut ea să-i fie cap la soț, dar nici picioare, ci o tovarășă de suflet, blândă, caldă, iubitoare. Iubirii în viață fac pe cel ce l-a lucrat minunat, precum e cerul când de stele încărcat. Cu cât mai de multe stele luminat îl vezi de jos, cu atâta e mai mare, mai bogat și mai frumos. Ia-mi-ați cerul și pământul mare împotriva voastră, că ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești tu și sămânța ta, iubind pe Domnul Dumnezeul tău, ascultând de glasul lui și lipindu-te de el. Hai, 1, 2, 3 și...